chestie la un episod. Azi o să vă arăt cum arată ăsta Lego-ul meu făcut de fapt care mi-a adus Moș Crăciun. Nu cred că o să mai pun videoclipul cu lucrurile care mi le-a adus Moș Crăciun, că o să le fac acum. Pentru că pe telefonul ăla n-aveam spațiu și mi s-a închis. Și n-am... Ok, știu, am aici 2 cicatrici, da. Aici chiar e cicatrice. Aici mai are puțin și ce facem. Ok. Primul este, stați. De fapt, nu e niciun primul. Ăsta e. S-a dezmembrat. Dar nu tot, doar o parte mică care pot să o pun la loc. Că știu, cred că știu cum era, nu? Te rog, spune că așa era. Dar nu cred că așa era. Imediat. Știu că nu mă uit aici. Acolo, da, m-am obișnuit să mă uit fix. E undeva pe aici unde mă uit eu, ca să văd, nu știu, ca să mă văd pe mine, adică să văd ce fac. Și primul lucru care vreau să vă arăt la el este acest arc. Și dacă apăsați aici, nu știu cum vedeți, stați. M-a lovit. Da, am foarte multe din astea, am și de alte culori. Știți că la un Lego văd asta cum se spune? Văd piese nu în plus, dar de fapt da, în plus. Ca să, cum se spune? Ca să puteți să reparați dacă ați pierdut o piesă, să puteți. Mi s-a întâmplat de multe ori să pierd piese. Dar le-am găsit. Unele nu le-am găsit, că sincer cred că le-a luat mama cu aspiratorul. Bun, hai să vă arăt și această, da, nu știu de unde se ia tableta ca să nu se închide. Okay. De fapt nu știu unde să pun ăsta, că nu aveți cum să-l vedeți. A căzut iară la apăsat. Cred că niciunde nu pot să vă arăt. Doar dacă țin așa tableta. Și n-am putut. Oare ar merge să pun tableta pe ăsta? Adică tableta e de 1, 2, de 3 ori mai mare decât ăsta. Și în lungime de 2 ori. Nu merge. Că putem să pun așa, nu? Hai să vedem. Acest episod, cred că la titlu va fi plus noul meu slime. Nu e cumpărat, e făcut de mine, dar e foarte drăguț. Uitați. Și aici trebuie să dăm fata asta jos. Okay. Vedeți, aici este o fată care navighează, pentru că doar că zboară nava aceasta. Sau ce-o fi, nu știu, nu mă pricep de astea. Așa, aici, pentru că am dat pe fata aia jos, pentru că o ea nu prea puteam. Așa, putem să deschidem aceasta. Și ce găsim în ea? O carte.
Și hai să vedem și ce e în această carte, că se poate deschide. Să că nu știu cum trebuie pentru voi, așa. Uitați, s-a deschis. Și aici cum ar fi cum se construiește această barcă, pentru că nu, cum s-a construit barca asta nu venea într-o carte, venea într-un fel de revistă, ceva de genul. Ce mai avem aici? Mai avem... Bine, dacă vă luați setul ăsta, nu o să găsiți chiar tot ce am eu aici, adică nu o să vă spun să puneți chiar tot ce am eu aici. Cum ar fi bănuții nu sunt din setul ăsta, știu eu din ce sunt. Uitați, să spun. De fapt, nu știu, ba da, știu eu din ce set sunt. Dintr-unul tot cu elfi. Și uitați, vedeți, am un coșuleț și banii ăștia trebuia aici să pun. O să-l las aici. Ok, hai să vedem ce mai avem. Să scot cartea. Aici eu am pus și cartea asta, dacă am zis să o scot și să o pun așa cum zice cartea. De fapt, asta e o hartă și mai am încă o hartă. Uite. Să vedem. Uite-te, uite aici. Nu, dar pisica mea e în casă și... Noroc că nu poate să se urce pe vitrină. Uitați, mai am încă o bucată de hartă și... Asta ar trebui să fie la mijloc, cred. Partea asta, adică să mai fie 1, 2, 3, 4... Să iau. Nu înțeleg. Stai, deci 3, așa, 3... 6, 9 și cu încă 2, 6, 9 cu 2, 11. Deci 11 piese mai trebuie să am. Doar că nu cred. Sau, ar putea să fie așa. Să mai punem unul aici, unul aici, unul aici, unul aici. Da, deci 3, 6, 9 și atât. Pentru că asta e deja la mijloc și dacă am mai pune un cuvânt, n-ar mai fi la mijloc. Ok, pentru că știți de unde îmi vine mie ideea că asta e la mijloc? Uitați, are un om aici. Și cred că acest om este prins de acești troli. Uitați. Da, desigur. De acești troli. Și, cum să spune, că vedeți că mereu, în cât un set, trebuie să fie, de fapt, nu la toate seturile, dar la unele din cele mai mari, când este doar un singur elf sau așa, ceva de genul, ar trebui să fie și un om. Uitați aici un om. Și cum ar fi la fiecare dintre set în care este om, trebuie să fie și un spiriduș din asta sau ce-o fi. Un troll. Eu îi zic așa. Acesta e foarte fain pentru că, ia uitați, stați. Nu pot acum. Ok. Nu pot de ceafa lui ăsta, stați. Uitați, pac, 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 pac. Și poate să prindă elfi. Păi, dar ce am făcut? Și vreau să arăt ceva care l-am de mult, dar nu cred că v-am arătat. Ok, m-am întors pentru că eu țină. Eu cam toate, aproape, în afară de 2, de fapt de 3 Lego-uri, le țin pe toate, cum să spunem, în dormitor. Era să zic în bedroom. Așa, acesta. E un crocodil, dacă era verde și era conturat, era și mai... Dar arată totuși ca un crocodil. Așa. Vedeți, avem piesa asta care nu mai putem să o scoatem. Okay.
Nici cu acesta. Nu mai pot să scot. Băi, da 3. Trebuie să luăm această piesă. Ok, să împingem. Uite așa în ea, cum vedeți. Așa și... Stați că nu așa era. Și după aia să facem... Gata, mi-am adus aminte asta. Și apoi să încercăm să o luăm de aici. Au, nu merge. Hai să vă mai arăt o dată, poate n-ați înțeles. Uitați, stați puțin să pun piesa asta la loc ca să vă arăt, iar din nou. Așa, bun. Deci am pus aici. Punem asta așa. Nu știu dacă se vede la voi, dar ăsta e aici, da? Aici se termină, nu și aici, că la mine, când mă uit în cameră, zic că se termină aici. Acolo. Dar nu. Apoi, trebuie să ținem bine așa, adică să apăsăm foarte bine și în timp ce apăsăm, să dăm, uite, așa. Stați, nu știu. Asta era aici, da? Așa. Nu în partea asta, așa, că nu va ieși. Mie mi s-a pus la loc. Da? Dacă aveți din asta, pentru că ăsta e cel mai important când ai Lego. Eu am găsit într-un set și mi-a fost foarte de folos. În primul meu set de Lego, deci a fost chiar foarte bine. Ok, bun, ținem, eu țin cu altă mână. Și, de fapt, nu trebuie cu aceeași mână, ori de asta, doar că mai bine e de ăsta. Și așa, și dăm în jos. Și uitați cum se scoate. Da, mă dor dinții! Acum merge. Sper. Da. Și l-am și pe acesta. Care are aici, l-am uitat așa, ascuns. De fapt, prima oară, toate astea văd că au ceva cu tras. Nu chiar toate. Uitați, aici dacă apăsăm pe partea asta, stați puțin, va ieși o de asta, dar trebuie să apăsăm foarte repede. Ați văzut? Am apăsat foarte repede și deci nici n-am simțit. Așa, bun. Aici, cum vă spuneam. Bine, el are două, doar că se găsește doar una. Pentru că eu ieri m-am jucat ceva și ăștia doi erau frați, să zicem așa. Da, frați, mi se pare. Așa, și ăsta i-a dat lui ăsta ca să nu mai țină în mână, că e mai în siguranță. O să-l pună și pe a lui aici, cum vedeți, am două. Da, deci una dintre ele nu contează care, pentru că nu știu dacă veți da, sunt la fel. Amândouă au un ochi și o amuletă. Nici nu știu ce e amuletă. Amuletă am văzut în Sofia întâi. Și acum hai să o punem. Pentru că, cum vedeți, și această fată are o amuletă fix la fel. Și cum ar fi... Ea e un om, dar eu așa am zis, că ea era înainte un elf. I-a luat puterile. Dacă ea avea lanțul ăsta care avea puteri, i-a luat puterile. Pur și simplu i-a pus, uite așa, da, stai. Vedeți cu partea asta? Uite, așa, fix pe, nu știu dacă vedeți, fix pe acel lanț. Și a luat puterile. Ceva de gen m-am gândit eu. Nu e chiar o idee foarte proastă, dar nici foarte bune. Nici foarte bună nu e. Și nu contează. Da. Deci asta e corabia, astea sunt secretele ei. Că poate fi, uite, așa. De fapt nu e un secret asta. Și că poți pune aici lucruri. Okay.
Bun, stai să... Așa. Ei, și în asta. Așa mai am și 2 cireșe, nu știu pentru ce sunt astea. Astea, sincer, mi le-a dat în set. Astea 2 cireșe. Și chiar nu vă mint, cred că pot și să vă arăt. Da, nu vă arăt acum. Bună! Să venim aici și gata. Am atât. Și vreau să mai vă arăt ceva. Acest elf, care, cum vedeți, are aici un bumerang și din asta, cred că tot muniție pentru ăla, ca să-l ține în mână, sau dacă pierde partea asta, să o luăm pe asta și să o punem aici. Așa, ia să la volance, că la mine. Aici să conduc. Dar, nu știu, dar îmi place foarte mult acest balon, cum i-a ieșit. Știu, aici nu are piesă, dar nu puteam să pun piesa, pentru că, uitați-vă, e așa întreagă. Aici nu aveam cum să pun. Venea fix cam pe aici și nu puteam cum. În plus, nici nu mi-a dat o piesă ca să o punem acolo. Da. Hai să punem astea la loc și revin. Revin cu partea a doua din acest videoclip. Nu că partea a doua, adică am încă un alt videoclip făcut. Dar că o să fie 2 părți acest videoclip. Unul de Lego și unul de... Ghiciți ce? O să vedeți în titlu. Dar de ce am mai zis ghiciți ce? Că oricum voi vă uitați în titlu ca să vă uitați la video. Că doar nu dați așa la un video... La un video așa la numerală. Da, vă uitați. La mine cred că o să scrie Lego-ul, cum arată Lego-ul primit de la Moș Crăciun, plus slime-ul meu nou. Cred că așa o să scrieți. Bun, ne revedem după ce strâng toate astea. Cu slime-ul. Ok, am strâns totul și am revenit cu slime-ul. Aici scrie numele meu complet, dar nu vreau să-l zic. Uitați ce culoare faină are. Am făcut din carioci această culoare. Mi-a luat cam o oră să o fac. Oh my god, uitați-vă. Are bule, uitați. Oh, e super. Am văzut un videoclip în care aveam bulele din astea și chiar făcea la fel. Pui, e puțin lipicios. Nu am mai avut glicerine, așa că i-am pus Ariel, mi se pare, sau nu mai știu. Din ăla la capsulă și îl face destul de lipicios. Dar e foarte bun. Cred că și de-aia mi s-a făcut atât de mult că i-am consumat cam toată spuma lui tata de ras. Cum adică i-am consumat toată spuma lui tata de ras? Tata e de ras? Nu mai spuma. I-am consumat toată spuma de ras lui tata. Și cred că s-a supărat destul de tare. Dar nu știu dacă vedeți, dar nu ar mai trebui să vă faceți slime din ăla cu lipici, pentru că nici mie nu mi-a ieșit niciodată cu lipici din ăla. Nu sunt lipiciurile bune, așa nu toate merg. Bun, cum vedeți, căci și acesta este transparent. Toate slime-urile, chiar dacă le faci cu lipici transparent, chiar dacă le faci cu arace, toți sunt transparente. Uite, să vă arăt. Dar trebuie să faci așa. Ia uitați. Vedeți, e transparent. Ați văzut că am făcut cu limba. Și da. Acum o să-mi aduc, ce credeți? De fapt, eu o să mai fac de câteva ori, de vreo 2-3 ori asta, că îmi place cum sună. Așa, o să-mi aduc paleta de tenis.
Ia, oare cât timp au filmat? Aoleu, 20 de minute. Hai mai repede. Mi-am adus paleta. Nu o să puteți să vedeți voi ce fac aici, dar na. Cred că știți deja. Dar nu cred că o să meargă. Nu. Și asta spune. Ok, hai mai încerc o dată. Hai mai. Nu. Asta e sigur. Nu prea am mai sunat asta. Hai să curăț toată paleta mea. Nu știu dacă se mai poate curăța, dar oricum. O să-mi iau unele palete mai noi. Sper și mai bune. Pentru că astea mi s-au rupt. Nu știu dacă vedeți. Uitați aici. Dacă vă întrebați ce sunt sunetele astea, nu astea care le face paleta, cele care le face pisica mea. Da, nu știu ce face eu să o văd. A dărâmat un clește pe jos și acum se joacă. Te-ai dau cu paleta asta în cap, Acum o să încerc aceasta cu paleta de tenis, adică o să încerc acest, nu știu, ceva care îmi place mie. Nu știu cum să zic acest lucru. O să încerc acest lucru cu slime-ul meu gigant. I-am pus și lui drumul de ras, deci nu știu dacă o să meargă. Mi se pare că merge doar cu alea mai mari sau cu slime-urile mai mari sau cu slime-urile mici, medii, adică așa, medii, care nu o spumă de ras. De ce o s-a făcut, doamne? Uitați. Nu-mi place deloc că are biluțele astea, uitați. Sincer, mie îmi place doar partea de jos, care nu are biluțe. Pentru că sus se adună toate biluțele și de prima oară când pui mâna, ți se iau toate pe mână. Bine, dar sigur că ți se iau pe mână, că doar nu ți se ia pe cap. Hai să încercăm și cu acesta. Poc! L-am pus aici. E gigant. E giant. E big. Slime. Stați. Țin să scot toate astea de pe mâinile mele. Cred că o să curgă pe jos, da? Mai dau eu pașul. Tell me what you do, da. Do the big guahabi. 78, băi, dacă vede mama că i-am consumat tableta. Do the big guahabi, do the big guahabi. Nu vor să cadă de pe mâinile mele.
Gata, am reușit. Hai să luăm paleta. Oh my god, oh my god. Oh, cât de greu. Cât de greu. Scuzați-mă din tot sufletul. O să curg. Și nu vreau asta. Bun, gata. Oh my god, cred că rup paleta asta. Oh my god! Nu cred că mai pot să iau acest slime de pe paletă. Mi-a reușit. Și dacă pot să vă arăt cât de mare e. Uitați ce tare e. O să-l pun la loc. Sincer, nu prea mai îmi place slime-ul ăsta mare pentru că are foarte multe biluțe. Și asta îl fac oribil. Nu știu, oribil nu merge. Oribil. Trebuie neapărat să spui repede. Oribil. It's horrible. Nici nu cred că există acest cuvânt, dar nu. Îl spun și aici. Cred că o să termin la filmare, dar nu contează. Ai, nu m-am pus să iau asta de aici. Hai, mă, măcar puțin din ea să mai rămână foarte puțin. Dar nu am nicio șansă, că asta e fir de păr. Nu-mi place când am fir de păr. Mi-a căzut. Nu știu, cred că paleta asta o să o... De fapt, o să iau cu slime-ul meu mai mic, pentru că ăsta are numai bile și mă enervează. Am lipit acolo și câteva bile, acum o să se ia pe slime-ul meu frumos. Și mov. Și frumos, cred că am spus de vreo 3 ori că e frumos, da. Hai, bă! Până hai, gata. Hai să iau. Tuc. Acum o să-l întind pur și simplu așa și o să-l pun pe deasupra. Să vedem? Bă, se dezlipește! Vedeți, acest slime rezolvă totul. Să mai rezolvăm, uite, prin partea asta. S-a făcut un pic mai verde. Deja a început să aibă pete vers. Nu știu, vedeți? Cred că o să pun și puțin din slime-ul meu verde aici ca să... Nu știu. Ca să-l fac mai mare. Știi, dar o să arate o culoare foarte urâtă, dar nu. O să-i mai pun mov. Hai să-i pun verde pentru că am curățat asta. Să-i pun verde fără biluțe. Aici sunt cele mai multe biluțe. Aici. N-am cum să-i dau fără biluțe, dar îi dau așa mai mult. Dar nu vreau asta. Cred că cam atâta ajunge. O să-ți facă totul verde, da.
e nicio problemă, poate să se facă o culoare frumoasă. Oh my god! Să facă o culoare frumoasă. Trebuie să amestec totul. Acum o să dea și de ăsta viruțe, da. Măcar e mare! Cred că o să facă o culoare frumoasă. Așa zic eu. Cred că o să facă mai roșii, mare îmi place, adică nu am nicio problemă cu el. Sau un turcoaz. De arată ca un turcoaz. Nu așa că arată ca un turcoaz mai spre verde, adică un turcoaz verzi, unul albăstrui sau un turcoaz normal. Da. O să-i mai pun verde ca să facă un turcoaz și mai. Uite aici, are foarte multe biluțe. Nu-mi plac deloc biluțele. Și pe ăsta încep să-l fac cât mai mare. Ok. Acum o să strâng totul și cred că o să închei acest episod. Imediat să strâng, pentru că nu vă las. Păi așa are. A, dacă auziți un zrângănit de clopoțel, este tot pisica mea. I-am las garde cu clopoțel ca să știm unde e. Pentru că de obicei când el se ascunde, noi putem să auzim clopoțelul acela care ne alertează că s-a dus. Dacă nu-l mai auzim, ori înseamnă că s-a dus pe geam și o omor pe mama dacă s-a dus pe geam. Așa. Ori înseamnă că s-a dus în dormitor sau în baie sau pe hol sau în bucătărie. Pentru că noi de obicei stăm aici și când îl lăsăm în casă, îl lăsăm prin toată casa, da. Da. De obicei stăm mai mult aici unde sunt noi, nu prea se duce acolo. Doar când este speriat se duce în baie. Da. În baie. Mi s-au uscat buzele și nu-mi place. E bun. Cam acesta a ieșit slime-ul. Cam așa de fapt a ieșit slime-ul. Începe să fie și mai verde. Și nu-mi place verdele. Îi place lui mama verdele. Ok, nu se apropie deloc de verdele ăla, doar dacă îi mai pun încă 10 din asta. Încă 10 pomi de verde. Doar că e un verde albustru, adică e un turcoaz. Stați. Pentru că e mai mare, face și mai multe sunete. Dar să vă spun, dacă aveți pisică și vă zgârie, o să vă rămână cicatrice. Da. Uitați, stați. Aici era. Aici, nu știu dacă se vede pe cameră, dar eu am o cicatrice de la pisică fix aici. E foarte mică, adică aproape că nu se mai vede. Și aici mai îmi trebuie puțin și se face cicatrice. Uitați, cred că aici se vede mai bine. Cred. Aici am o cicatrice, aceasta mai închisă. Unde mai am cicatrici? Cred că atâtea sunt. Dar am foarte multe cicatrici, degeaba, uitați-vă. Aici să-i slime. Bun. Am buscat acum.
punem și la acesta. Văd că a făcut bule și nu e bine. Să spargem bulele. De fapt e bine. Asta nu înseamnă nimic dacă face bule, dar nu. Am eu aici detergent. Și certat atacă fix ieri. Cred că la altele mi-am făcut slime-ul ăsta, deci fix ieri și-a făcut cum se spune, și-a tuns barba sau nu știu, s-a bărbierit așa, da? S-a bărbierit. S-a dus și el avea o barbă așa micuță. Dar de la depărtare ziceai că sunt niște pete făcute cu caio. Nu, arăt așa, de rău. Acum o să strâng totul de pe masă, pentru că o să-și dea seama mama dacă vede toate piluțele astea și va trebui să mănânc. Și imediat o să vă fac și house tour-ul. De fapt, nu o să se cheme doar Lego-ul primit de la Moș Crăciun plus noul meu slime. Sau slime-ul meu nou, nu știu cum o să scriu. Așa și o să mai fie după slime-ul meu nou sau noul meu slime. O să mai fie și plus house tour. Adică turul casei mele, cum ar fi. Dar, da, turul casei, nu mele, că ar fi mai house tour. Cred că așa ar veni, nu? Totuși, englezii fac propozițiile, nu le fac așa cum s-ar zice, știi? Deci, turul casei mele, deci, tour house mai, știi? Ei spun my house tour. My house tour. Nu-mi plac deloc biluțele astea. Nu biluțele. Uitați-vă și voi cum se lipesc. Nu pot jos am puțin. Ok, gata, le-am strâns pe toate. Acum mă duc să le arunc și revin. Ok, bun, acum voi face house tour-ul. Să începem. Aici este sufrageria mea, nu știu cum o să pot eu să o arăt. Ok, fără să apăs pe butoane. Aceasta e sufrageria mea. Dați aici. Avem o oglindă gigantică și cred că deja vedeți toată sufrageria, nu contează. Așa. Ok, aici e balconul. Nu știu ce filmez aici. Aici e biroul lui tata. Aici e masa. Aici e canapeaua. De fapt nu, aici e asta. Deci nu mai știu cum se numește. Aici e asta. M-am uitat. Cât să zicem canapea? Aici e încă o canapea. Aici e biroul meu. Uitați. Știu, eu am ochelari, dar nu prea îi port. Aici e pur și simplu o vitrină. Aici am hamsterul. Aici am și din asta de pisici care să punem nisip. Aici avem o vitrină super mare. O ușă. Bun, după aia vine dormitorul, știu. Uitați bradul nostru. Acolo vin legourile. Niște bomboane. Aici mai avem încă o oglindă. Uitați-vă și voi cum se vede. Ola, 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 ola. Oh, mama, e mama. Ești imabil. Voi vedeți
de... Nu știu de câte ori vedeți voi. Stați puțin. Scuzați-mă că vedeți asta, dar nu pot să văd. Ok. Voi vedeți, cred că de 1, 2, 3, 4... Cred că vedeți de multe ori, dar eu văd cu una mai mult decât voi. Pentru că mă văd și pe mine în oglindă, voi nu mă vedeți așa cum mă văd eu. Da, hai să trecem. Bun. Aici e holul, nu e nimic interesant. Bun. Aici e încă un hol, aici e ușa noastră de intrare. Aici e baia, stați puțin, să apăs lumina. Aici e baia noastră, aici nu o să vă arăt eu. Ok, aici e iuveta. Aici sunt haine de spălat. Iar aici e cada. Nu v-am arătat WC-ul pentru că e urât să vă arăt WC-ul. Bun. Apoi intrăm în bucătărie. Aici avem un gunoi. Nu știu dacă vedeți. Acolo jos. Așa. Avem o ghiuvetă. Un frigider. O masă. O măsuță pe care face mama mâncare. Aici avem o gogoașă. Și aragazul. Și desigur un scaun și mașina de spălat. Cam aceasta e hausa, era să zic. Casa mea. De fapt e apartamentul meu, pentru că noi stăm cu chirie și în plus noi când o să ne mutăm la țară, la Ciorogârlă, o să va trebui, cum se spune, o să am și o cameră. Acum dorm cu părinții mei pentru că aici era o casă în care stătea o bătrână și cred că copiii plecaseră. Nu cred că mai veneau pe la ea să doarmă. Și dormea cu soțul ei în același pat și da. Păcat. Eu acum aș putea să dorm aici. Doar că tata stă până seara, până la 2 dimineața, cam așa 3. Și el se joacă cu tancuri. El se joacă pe calculator în joc cu tancuri și cu vapoare. Și când împușcă sau nu știu ce face acolo, când dă cu bombe și totul felul. Știu că sunt așa de... Doar că de-abia m-am trezit, da? Așa, cită așa, pe mine mă trezește. Na. Asta-i halatul, mama. Cam acesta a fost episodul ăla, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu și ne revedem data viitoare. Pa, vă pup!